Salutare, mă faceți și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition, seria noastră mult dorită de Minecraft. După cum puteți vedea, am rămas aseară la casă. Aici s-a făcut zi. Mai avem noi niște prostioare pe aici. Și astăzi, fraților, vom face o fermă. Uitați, aici o să facem. Stați așa. Setting. Scuze-mă. Chiar era ăsta. Așa, fraților. Ce bine e că nu mi se mișcă mine. Du-te morții, mătii. Oare pot să arunc cu... Oh, yes! Ce tare e! Scanetoschi. Mamă, nimerește asta. Putu-s părinții în gură. Stai că mă mă. Nu mai muri. Părinții în gură. Putu-s familia. Fraților! Că am făcut casa asta mică. Și o să... Uitați, stați așa să văd dacă mai rău. Uitați, fraților, deci aici, după ce am intrat, uitați ce să fac. Și oare dacă pun eu un bloc aici? Știa că dacă pui un bloc undeva, uite, super. Așa, foarte bine. Așa, fraților, acum trebuie să adunăm seed-uri. Fraților, ăsta față de 1.8. În 1.8, adică în orice Minecraft de pe calculator, aduni foarte rapid seed-urile. În ăsta stai, ai șanse de 40%, ai șanse de 40% să aduni seed-urile, să găsești seed-uri. Deci se spawnează foarte greu seed. Nu o să ne ajungă 6, 4, 5. Mi se pare mie. 6. Acum o să ne facem un hău. Un hău. Uitați, m-am gândit aseară. Aici o să prăjesc stone. Și toată chestiuța asta aici o să o acopăr cu stone. Și pe aici, uitați aici. Și aici. Și o să facem un fel de cameră. Și aici o să facem tot așa o curbă. Să vină aici așa. O să fie iasă fain. Ăsta putem să luăm, să-l punem mai în față. Domnule Paianjen, avem nevoie de pânza dumneavoastră. Sunteți amabil să ne dați? Păi cum să nu fiți amabil? Dumneavoastră, chiar că sunteți un... Dumneavoastră că sunteți un Paianjen în Minecraft? Nu contează, fratelor, tot mâncare este. Cine pasă nouă. Oh, super. Ce mai avem ceva, nu? Un hău. Un hău. Un singur hău. O să-l facem de piatră să țină mai mult. Fraților, în noul update acum, itemele înainte se aruncau. Acum nu se mai aruncă, nu știu, fucking shit, nu știu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gata. O mini ferul de seed-uri să acoperim și pe aici. Să pun un pic pauză. Bun, fraților, am revenit, am făcut toate chestiuțile astea aici.
Așa. Și acum, fraților, o să facem o chestie mai așa. Ne vom duce prima dată să ne procurăm hrană. Pentru că unde trebuie foarte multă hrană. Cărbuni. Foarte bun. Aba nu. Fuck you. Dar parcă era în chestia aia de acolo. Uite o oiță. Nu o să fac o... Nu o să o omor. Ce o să fac o... De asta... Fucking shit-o aia. Noroc că te țin pentru Lena. E atâta la vedere și nu... Fraților, acum o să minăm un pic pe aici pe... Miraculos. E o gaură. Degeaba ești o gaură. Îmi place foarte mult zona asta împădurită. Aio. Și putem să poftim și chestia asta. Și gata, avem hangarul plin. Nana. Mulțumesc. Mersi pentru că ai fost amabilă. Uitați să... Ne vom duce în jos așa. Iron iar. LOL. Spawner. Am găsit spawner, fraților. Fuck you. Frații mei paienjeni nu o să-mi facă nimic. Da? Suntem atacați! Fraților, suntem vulnerabili în fața lor. Eram sigur pentru că o să murim. Fraților, n-aveam cum. Perfect.
O găleată. Iron o să luăm. Redstone. Nu știu niciodată că n-ai nevoie așa. Și acum o să plecăm sus. Oh, nana. Noi mai facem din pânză. Holy shit. Da, bine că ai bubuit. What? Voi ați văzut, fraților? Mamă, n-am mai jucat nimeni Minecraft. Wow, am ajuns. Fraților, atât a fost cu episodul de azi, sper că v-a plăcut. Sper că nu v-a plăcut, știu că o să iau multe dislike-uri și ne vedem data viitoare. Na, fraierul. Ne vedem data viitoare, pa, pa.